Bine v-am regăsit. Nu am luat sfatul colegului meu, Ned, care mi-a spus că înainte de emisiune să mănânc o ceapă. Nicio problemă, mergem mai departe și fără ceapă sau cu ceapă, alături de mine este astăzi, fără să vi-l prezint și să vi-l arăt, Costel. Nu știți cine este Costel, pentru că nu-l cunoaște lumea. Și atunci vi-l prezint ca Nicu de la Frumușeni. Bine ai revenit, Nicu! Bine v-am găsit! I-am oferit în timpul emisiunii, este doar pentru decorul nostru, nu este cu nimic mai deosebit. Este un colac ornamental. De salvare, Nicu. De salvare. Dar nu este ornamental. Lipsește ceapa. Greșești, nu este ornamental, este bun de mâncat. Este împletit. Da, dar e și bun de mâncat. Și lângă asta, ca să scadă bine, uite și un pliculeț de zahăr. Pentru ca să ne îndulcească viața amară de român. Nu, pentru ca să sărbătorim a 7-a emisiune în care ne aflăm împreună. E o cifră simbolică, 7. Adică, spunem. Lumea a fost făcută în 7 zile. Ăsta e un lucru bun. Fiara are 7 capete. Ăsta nu este un lucru bun. Și o la a 7 emisiune. Ce ești tu, lumea sau fiara? După fapte, fiara. Nicule, îți mai aduce aminte de la prima noastră întâlnire? De ce te-am adus eu atunci? Mai ții minte? În emisiune. Nu, dar de ce te-am adus? Ca să discutăm. Despre ce vorbeam atunci? Nu mai știu despre ce vorbeam, că e de mult de atunci, dar vorbeam. De atunci, știi ce mi-a plăcut? Vorbeam verbal. Vorbeam vorbe. Știi ce mi-a plăcut? Că de atunci ai, să zicem așa, progresat, adică nu ai rămas la același nivel. Te-am adus atunci pentru că te descopeream, cum te descopereau și alții. Cum o descoperi Cristofor Columb America. Ar fi culmea să te fi descoperit cum te-a descoperit Cristofor Columb America, în fine. Aș fi fost și eu continent. Da, ai o față de continent. Ce, ai vrut să fii african? Nu. De ce? Ești rasist? Nu sunt rasist, dar trebuia să-mi o leg pe picior. Corect. Genial. Păcat că nu-i și Călin Paul aici, că ți-ar fi dat o replică adevărată. Nu, mă. El a slăbit. Da, vorbim și despre slăbitul ăsta, pentru că trebuie să-l chemăm. Deja se simte criza în România și la Paul Călin. Bun, vom vedea când va fi aici. Prima emisiune, atunci, ții minte, vorbeam despre pozele pe care ți le-ai făcut și pe internet. Între timp ai apărut și pe... Te-au descoperit și alții și te-au pus acolo. M-au descoperit și alții, stăteam așa acoperit și dintr-o dată m-au descoperit. Lăsați-mă, că mi-e frig. Da. Sper că în iarna asta nu mă descoperă nimeni. Cum a fost, care a fost șocul atunci când ți-ai văzut poza aia în Ligian, tu erai de dreptul nud. Mi-a zis altcineva, zice, vezi că te-au luat și alt site. Și cum a fost? I-a mai oferit și alte poze. Da? Și le-au folosit? O luat din ele. Spune, de ce crezi tu că face senzația, acum vorbim serios, chiar te rog să fii serios pentru 3 minute. De ce crezi tu că face senzație sau fac senzație oameni care încearcă să iasă în evidență, de exemplu, cum ai fost tu cu acele fotografii? De ce le plac semenilor lor? Tu ai avut întotdeauna la fotografiile pe care le-ai depus tu pe internet, ai avut întotdeauna reacții pozitive. Am avut și negative. Bun, dar okay. puține. De ce crezi tu că... Prostia prinde, în România prostia prinde. Și asta îți place să încerci să dai de înțeles că ai fi prost, să zicem, că tu nu ești prost în sinea ta. Dar nici geniu. Bă, știi ce sunt geniile? Oamenii neînțeleși. Un geniu neînțeles. Exact. Zice că geniile nu o să trăiască mult. De ce? Nu știu, așa o zis cineva. Dar dacă cineva ți-ar spune că tu ești o comoră, ți-ar conveni? Eu știu. Ar veni pirații și m-ar lua. Nu, știi ce se întâmplă cu comorile? Dispar. Sunt îngropate. Geniu îngropat. Hai, spune-mă, fii atent, mi-am adus aminte, uitându-mă la tine, dar nu știu de ce m-ai inspirat când o să-ți povestesc chestia asta. Nu strica lavaliera. E garanție. Fii atent, acum câteva zile am citit pe internet cum că nu mai știu în ce țară, în fine, nu contează, se duce o doamnă la mormânt să-și plângă soțul și dintr-un alt mormânt se aud voci. Era un mormânt, dar nu acoperit cu pământ, era din ăsta așa, știi tu, un fel de criptă. Femeia a anunțat autoritățile au venit, au spart cripta respectivă și s-a dovedit că era îngropat un om care de fapt era viu. Cum te-ai simțit în situația asta? Sparge cripta, așa e și... Spargi.
Aș da de pomană ciocane, să am ciocană în lumea aia altă, să pot să sparg. Eu nu mă refer la cum te-ai fi simțit în locul omului respectiv, cum te-ai fi simțit în locul femeii. Fără aer m-aș fi simțit. Bă, în locul femeii, mă. Nu știu cum aș fi simțită. Te-ai fi speriat? Să mergi într-un cimitir, la mormântul unui cunoscut, ok, stai acolo să pui o floare, o lumânare și când acolo lângă tine să aud au. Mai e și cazuri din astea, câți nu fac Și cum te-ai fi dragoste simțit? pe plăcuțele alea de la cimitir. Bă, ăla nu era pe el, era sub plăcuță. Și sub plăcuță mai. Sunt ăștia profanatorii de morminte. Mi-a spus un psiholog faptul că nu există un om sănătos. Toți suntem bolnavi. Numai că depinde de la fiecare starea lui de nebunie. Cum zicea Ion Creangă, nu mi-s deștept dacă mă uit în jur prin curaj. Aia am scris și eu recent. Zi-mi, cum te consideri? Sănătos 100% mental? No. Nici într-un caz. Cât la sută? Nu știu, 1%. 1% din 100% mental? Din 100% mental. Mă faci să mă simt prost în fața oamenilor când le-a spus că tu nu ești un om prost, tu ești un om deștept până la urmă în sinea ta. Că îți place să faci pe prostul, că prinde, văd că. Așa zicea cineva, faci pe prost în firmă să o duci bine. Păi fă și tu. Ai făcut chestiile astea? Ce n-am făcut eu? Apropo, ce n-ai făcut? Ce-ți pare rău? Ce ai fi vrut să faci și n-ai făcut? Eu știu. Nu te-ai însurat. Nu aia. Îmi iau grijă pe cap. Nu mai știu ce mi-ar fi plăcut să fac și n-am făcut. Adică, totuși. Nu știu, în momentul de față nu știu. Ți-ar fi plăcut să faci bani. Că bani am făcut. Dar nu mulți. Păi da, ți-ar fi plăcut să faci mai mulți. Aia oricine ar fi plăcută. Iubirea de arginți. Care este miliardarul de pe plan mondial care ți-ar fi plăcut să-ți fie rudă? Un unchi, să zicem. Sau o mătușă. Becali, că e milostiv. Dar Becali acum este după... Asta e. Ți-ar fi plăcut să fii în locul Becali acum? Nu. De ce? Da, nici rău nu o duce în pușcărie. Ce-ți place la Becali? Îmi place că față de alții el chiar au făcut, chiar dacă s-o lăudat. Dar au făcut. Dar alții... Fac adică nu fac. Nu numai că nu fac, dar răstunari. Și dau un nume care poate să mă dea în instanță, pentru că noi suntem în instanță. Nu dăm nume. Cristian Burci. Nu dăm nume, am spus, pentru că care nu o țăpit o grămadă de firme nu și... știi tu asta. Știu. Nu mă obligi să-ți cer dovezi și nu poți să și faci am și astea. dovezi. Nu există, nu cred. N-ai dovezile în față și nu-ți mai dau voie. Data viitoare când vii, te rog să-mi aduci dovezile. Nu mă, dar hai să spun altceva. Apropo de lucrurile astea, de ce crezi tu că banul schimbă pe om? Nu pe toți, dar îl schimbă. Acum dăm un exemplu de om care nu l-a schimbat ban. Iov a fost bogat. Așa. Și nu l-a schimbat banul, a fost bun și milostiv. Bun, înainte de a intra într-un subiect care îi place la Nicu și m-a rugat chiar frumos să discutăm un pic, să divagăm un pic pe subiectul ăsta. Să givănim, să givănim, da, exact. Trebuie să vă spun că Nicu a făcut un efort fizic, pot să spun, și psihic până la urmă, azi noapte, când până la ora 4 a stat și a filmat 3 momente pe care o să le vedeți în această emisiune. Bun, Nicolae, ediția trecută erai foarte pornit la problemele cu biserica, blesteme, nebunii de genul ăsta, în fine. Și mi-ai spus că până la urmă te-ai folosit, să zicem, de puterea bisericii ca să-ți rezolvi o problemă. Îmi spuneai însă și discutam un pic înainte emisiunii de faptul că inclusiv în biserică, ca și în orice altă ramură a economiei românești, există oameni cu har și oameni fără har. Vorbeai despre duhovnici, despre oameni, eu spuneam despre oameni care sunt acolo numai să facă bani. Nu tot, cum zice în rugăciunea Sfântului Maslu, zice, fraților, nu toți prorocesc, nu toți fac minuni, nu toți vorbesc, au darul vorbirii în limbi, exact așa e și cu... Nu toți au același dar. Bun, și? Alții ce-mi spui tu mie despre? Exact cum a fost cu Antonie cel Mare și cu Pavel cel Prost, când a venit ăla să scoată demonul. De l-a trimis Antonie la Pavel cel Prost, de-o zis că Antonie, tu scoți draci mici și proști, da, Pavel scoate draci mari și deștepți. Îți place ramura asta teologiei? Da. De ce? Îmi place.
Detaliază-ne de ce-ți place, ce găsești. Viața sfinților e cea mai bună hrană sufletească. De ce? Așa te și liniștește. Avem duhovnici importanți în viață în momentul de față? Avem și duhovnici importanți. Întotdeauna au fost. Exact cum era când era Ilie în pustie. De zicea, Doamne, cine e mai drept ca mine? Eu zis, Ilie, mai am 7.000 care nu și-au plecat genunchii în fața lui Bal. Și în viață ce duhovnici ne recomanzi? Părintele Calistrat de la Bârnova. Despre care ce vrei să ne spui? Un duhovnic foarte bun de la care mulți au avut rezultate. Dar tu n-ai avut legătură cu el? Am avut și o legătură cu el. I-am zis, părinte, ce să fac? Era o problemă cu serviciu atunci. Că aveam salariul mic și voiam să plec dintr-un loc în altul. Și nu știam cum să ăsta. Și zic, părinte, ce să fac? Și zice, să furi, să dai în cap. Nu mi-a zis așa. Și zice, faci acatistul Bunei Vestiri. Și am făcut acatistul Bunei Vestiri și mi-am găsit cu serviciu cu salar mai mare. Bun, hai să mai continuăm. Mai dă-ne niște nume. Oamenii care ne văd, poate că au nevoie de ajutor. Părintele Alexandru Faur de la Ilia, de lângă Deva. Deva, da. Un părinte foarte bun, care mulți au avut rezultate de la el. Părintele de la Bonț, de lângă... Unde vine Bonțul? Lângă Nicula. Aha. Și la mulți maramureșeni măr să-și rezolve problemele acolo. Și mai este aici în Arad un preot care e chiar bun. Părintele Mateaș Traian de la Julița, de aici de lângă Vărădia. Sunt oameni deci noi am fost la el. Cum ai ajuns? Noi am fost la el și am avut ceva probleme și s-au rezolvat. Dar cum ai ajuns? Până la urmă, lumea se întoarce spre Dumnezeu, nu? Dar nu ți se pare că lumea se întoarce spre Dumnezeu numai când are nevoie? Și că uită câteodată să mulțumească? Ca și cei 9 leproși. Păi, ți se pare normal? Degeaba îmi dai din umeri. Spune-mi părerea ta. Ți se pare normal să ceri fără să dai nimic înapoi? Nici eu n-am mulțumit pentru fiecare binefacere. Da, și nu-ți pare rău acum? Tu când primești ceva, nu mulțumești. Ba da. Uite, în cazul ăsta nu ai mulțumit chiar totdeauna. N-am mulțumit. Care e cea mai mare realizare pe care ai obținut-o prin biserică? Nu mai știu. În afară de darul de servici, nimic. Da, ai cerut și altceva nu. Și n-a ieșit? Nu. Ești dispus? Am cerut o fată anume și nu ești. Nu, cum, așa poate ceva. că aia nu era locul tău, măi. Aia poate că venea trenul. Trebuie să-ți vină trenul, nu ăla în care să te urci. Eram îndrăgostit de ea și o cerusem și... N-a ieșit. No. Da, dar îți pare, crezi că nu te-a ajutat biserica dintr-un anumit motiv? Da, nu tot timpul. Că zice, exact cum zice în filmul ăla, minunile nu se întâmplă oricui și oricând. Era un film românesc cu de frasere Icoana, Jean Constantin și... Lasă aia cu BD-ul, am înțeles. Aia e un film, nu vorbim despre da, realitate. Așa și viața reală, minunile nu se întâmplă oricând și oricui. Un caz grav pe care l-ai văzut cu ochii tăi, nu de tine, nu, l-ai văzut cu ochii tăi și a fost rezolvat. Din punctul tău de vedere, evident, nu ce ai auzit. Cu ochii mei, nu. Atunci ce ai auzit? În multe cazuri care... Dar dă-ne câteva exemple acum, că doar suntem la masă, cu colacul lângă noi. Una ce a avut probleme cu fata, au visat o noapte pe Sfânta Paraschiva și o zis că dacă vină la mine, dacă vrei ca fata ta să trăiască, și s-a dus la moaște la Paraschiva și a revenit fata ei. De ce ne înghesuim la moaște, nu numai Paraschiva? Toți sfinți, de ce ne înghesuim numai într-o anumită zi, când putem în oricare dintre zile să mergem și să ne rugăm? Și nu e nimeni și numai noi. Da, dar e mai mare atunci când e... De ce? Zici tu treaba asta. E mai mare, așa am auzit și eu de la... Că e mai mare harul și puterea atunci când e praznicul Sfântul. Dar cine ți-a spus lucrul ăsta? Din preot. Eu am auzit preoți care mi-au spus că poți să mergi oricând, inclusiv la Sfânta Cuvioasă Parascheva. Din câte știu eu, catedrala de la Iași e deschisă. Poți să mergi oricând să te rogi și să pui acatist. Da, atunci e mai, când e praznicul, e mai... Nu crezi că atunci te ajută în momentul în care, Nicu, crezi? Te ajută când consideră că e nevoie și necesar. Nu crezi că atunci te ajută când crezi cu adevărat în problema aia? Da. Că e foarte ușor să zic, mă duc acolo, dar am îndoiel că mă ajută. Nu crezi că trebuie să crezi că te va ajuta? Ce zicea Hristos ăla? Crezi tu că eu pot să-ți fac ție asta? Și eu zis, cred. Și? Fie ție după cum crezi. Da, corect. Nicolae, hai ca să terminăm prima parte a emisiunii și o să o terminăm cu un filmuleț pe care ne l-ai adus tu și o să începem partea a doua cu un alt filmuleț. Spune-mi, mai dăm o idee vis-a-vis de acest subiect ca să putem trece mai departe. Îndrumă-i pe oameni spre biserică.
Da. Păi uite-te în cameră și îndrumă-i, nu îmi spune mie, acolo e camera ta. Deci eu degeaba e în drum dacă ei nu se duce. Băi, tu te uiți acolo și le spui că pe tine te-a ajutat biserica. Da, pe mine m-a ajutat biserica. Și, Și nu-i oblig să se ducă, dacă vor merg, dacă nu, nu. dar Cum zicea și Hristos, nu silezi pe nimeni. ar fi bine. Ar fi bine. Și nu numai în momentele grele. Bun, hai să luăm pauză, așa cum v-am promis. Avem un filmuleț făcut de Nicu aseară la până în jur de ora 4 dimineață, azi noapte. Începem partea a doua, tot așa, cu un filmuleț, după care intrăm și mai discutăm cu Nicu și despre alte subiecte care îi plac lui, în primul rând. Publicitate după ce vedeți și revenim. România nu mai este de mult condusă de monarhie, dar suntem țara cu cele mai multe regine și toate magii albe. Stau și mă întreb, magia asta albă e o țară? Și o țară așa de mare încât nu poate fi condusă de o singură regină, trebuie să fie mai multe? Cică cu magia albă, vrăjitoarele poate scăpa omul de cele mai mari probleme. Și cum cea mai mare problemă a românilor este banii, de problema aia și scapă. Am apelat și eu la o vrăjitoare să facă vrăji de dragoste, că m-am îndrăgostit de o fată. Și nu mă băga aia în seamă. Și mi-a zis vrăjitoarea, dacă vrei să-ți fac, mergi noaptea în cimitir și m-a dus pământ de pe un mormânt. Și am mers. Și m-a prins poliția care urmărea niște profanatori de morminte. Și mi-a zis, ce cauți la ora asta în cimitir? Zic, o vrăjitoare m-a trimis. Zice, ești drag? Și m-a luat și m-a dus la secție. M-a pus la detectorul de minciuni să vadă dacă nu eu profanam mormintele. Și acolo am trecut test. Și am venit nervos și m-am dus la vrăjitoare și am cerut banii. Și au început să mă amenințe, că mă aranjează. I-am zis, auzi, nu pot să încep cu culerul de la cămașă, că uite cum îmi stăm. Dar s-a ținut de cuvânt, mi-a făcut rău, că am început să mă simt urât, să visez urât și am mers la o vrăjitoare, altă vrăjitoare. Și am zis, uite, nu mă simt bine, mă simt ciudat. Și am zis, băi, vezi că vrăjitoarea aia ți-a făcut într-o săptămână să mor. Dar să știi că doar eu te pot salva. Dar te costă 2000 de euro. Zic, bă, și de unde să fac eu rost de banii ăștia în așa scurt timp? Ea zice, te împrumut de la cămătar. Zic, auzi, tu vrei să mă salvezi viața sau să mi-o prelungești? Până vină ea ca să le înapoiesc banii. Mi-a zis cineva, zice, băi, du-te la exorcizări. Și am mers la exorcizări. Și am scăpat de vrajă, dar tot vraja pe vrăjitoare. Când am întâlnit-o, toată era bătută, într-o bocată, vai și amar. Și am zis, ce ai făcut de arată halul ăsta? Zice, m-au bătut dracii din cauza ta. Zic, cum din cauza mea? Dar ce, eu i-am pus să te bată? Ia adu aici de față, să-i întrebăm. Cum poți să dai vina pe mine nevinovat? Mi-a zis una, auzi, dacă fost pilot zăpădos să prinde vrăjile de mine? Zic, dacă tu crezi asta, înseamnă că credința ta e în kilot. Dacă vrei să testezi o vrăjitoare care zice că ea știe să ghicească, dacă chiar știe ghici, o întreb. Ia zi-mi ce gândesc în clipa asta. Să vezi, știe, eu chiar am testat una și zic că te-a zis la ce mă gândesc în clipa asta și ea zice la o prostie. Zic, mă rog, dacă tu asta te consideri, bine, eu mă gândeam la tine. Mi-a zis una, hai să-ți ghicesc viitorul. Zic, nu, lasă-mă, că știu și eu. O să fie din ce în ce mai rău. Zice una, vrăjile, cele mai tari vrăji se fac pe lună plină. Zic, și mei până în cosmos să le faci? Altă vrăjitoare a zis că ea face niște vrăji așa puternice, că numai ea le poate desface. I-am zis, dar le faci cu biletul stricat? Mi-a zis una, zice, băi, vrăjile sunt ca și produsele chinezești. Să știi că nu țin. N-are rost să apelezi ele. Când am fost atunci la vrăjitoare, o vrăjitoare. Deci, și să știi că aia pretindea că cheamă morți. Și a zis, ea cheamă morții. Și vorbești cu ei, da, ea cheamă-mi și mie pe Elvis ca să-mi cânte. În Biblie scrie că pe vrăjitori și pe vrăjitoare se omorât cu pieți. La cât sunt în țara asta și la câte vrăjitoare sunt, cred că nu ar face față carierele de piață.
Așa că feriți-vă de vrăjitori și de vrăjitoare. Nu vă păcălesc. Dacă ar ști ghici, ar ști și numerele de la loc. Dar nu știe. Mare grijă. Am pornit la drum singuri, cu dorințele noastre, cu visurile noastre. Acum suntem împreună și împreună reușim să obținem întotdeauna ceea ce ne dorim cu adevărat. Alphaville, casa ta, așa cum ai visat. Să vorbim despre investiții rentabile, bineînțeles. Un domeniu care pare complicat, dar care este simplu și eu îl înțeleg. De exemplu, eu am 8 ani. Dacă achiziționez un apartament, ared azi. Mă rog, dacă tata achiziționează un apartament, ared azi, peste numai 10 ani, obține doar din chirie 42.000 de euro. Adică un profit total de 100%. Practic, tata plătește ratele la apartament doar din chirie. Iar când este plătit apartamentul, îmi plătește școala din chirie. Școala, banii de buzunar, viitorul meu. Și când fac 18 ani, primesc un apartament cadou de la tata. Fără credite, fără probleme, gata de locuit. Vă imaginați cum o investiție într-un apartament ared poate să rezolve totul pentru mine? Așa se fac investițiile inteligente. Și zici că are de toate. Are apă, gaz, electricitate. Aici vreau terasa, să stau cu băieții la o bere. Sigur, sigur. Uite supermarketul la 2 pași. Baia. Vreau și o piscină. Aici bucătăria. Și livingul. Iubitule, știi la ce m-am gândit? Aici punem tabloul de la bunica. Și aici punem canapeaua. Aici o să punem mobila de bucătărie. Și aici cred că o să punem biroul. Sau televizorul. Toate aceste lucruri fac parte din viața ta, la fel și bucuria celor dragi. Via Carmina are case pentru cei nerăbdători și locuri de casă pentru cei care vor să construiască. Locul tău este aici, în cel mai modern cartier. Via Carmina, parte din viața ta. Ai grijă de sănătatea ta. La Clinica Infomedica primești servicii medicale private accesibile tuturor. Profesionalism, aparatură medicală de ultimă oră, spații generoase, omenie și tarife moderate. Calea Aurel Vlaicu, numerele 138 140, telefon 0257 229 000, www.clinicainfomedica.ro. Clinica Infomedica. Sănătate bună pentru toți! Sedaco Group apartamente pe gustul tău. Luxul este tot mai accesibil. Prețurile apartamentelor construite de Sedaco Group vor fi întotdeauna direct relaționate cu nivelul chiriilor din piața locală și acest fapt face ca prețurile noastre să fie accesibile.
apartamentele sunt complet dotate cu obiecte sanitare și complet finisate. Blocul Iris 2 este amplasat în partea nordică a orașului Timișoara, la 100 de metri de Calea Torontalului, la doar 5 minute de centrul orașului și de Julius Mall. Valorile noastre sunt profesionalismul, atenția la detalii și comunicarea transparentă și onestă cu clienții. Sedaco Group, casa ta de mâine. Vă mulțumesc din suflet că m-ați invitat și pe mine cu voi în cenaclul vostru și ca și de început aș vrea să vă prezint primul meu volum de poezie care conține o singură poezie. El este scos la editura de unde s-a tipărit acest caiet. Și dacă tot am venit aici la cenaclu, aș vrea să vă recit această poezie, care este, cum bine v-am mai spus, este singura mea poezie din volumul meu de poezii, inspirată din sfârșitul acestui sfârșit de toamnă, și v-aș ruga ca să mă ascultați cu ambele urechi. Moment poetic. Moment poetic, bă! Ascultați cu atenție, că o să vă întreb să văd ce ați priceput din poezie. Poate să dea examen din ea. Am emoții. Vă rog să mă scuzați, dar am așa de mari emoții că nici măcar nu mă încap în sală. Mă așteaptă afară. Dar hai să nu mai lungim povestea și să continui poezia, pe care nici măcar n-am început-o. Poezia este compusă de mine și scrisă de pix, de aceea este ca pixul. Deci ascultați. Se duce toamna cea ploioasă și vine iarna cea geroasă, când vom căsca la maxim gura, citind la căldură factura. La bloc iarna-i tare greu, ai de capul doia meu. Vecinii răuplatnici dacă ai, chiar de plătești tot în fric stai. Că așa-i viața la bloc, toți rabdă pentru un dobitoc. La țară viața e mai bună, că avem răchie de prună. Cum dă frigul trag o gură și nu duc lipsă de căldură. Orășeni mă ascultați, la ceturi voi renunțați, pe țuică vă reprofilați. Să știți că gigocaloria nu se compară cu răchia. Țuica e ca un reșeu, eu când beau umblu numai eu. Oricât ar fi gerul de mare, dar răchia să fie tare. Banii ce-i dați pe căldură, mai bine dați pe băutură. Chiar dacă vă amețește, dar tot timpul vă încălzește. Neamul meu de când se știe, adică nu, familia mea de când se știe, s-a încălzit doar cu răchie. Țuica noastră să trăiască, că-i centrală
românească. Aplauze. Aplaudați-vă, bă, și voi pe mine, că și eu v-am aplaudat pe voi. Bă, așa ceva fie, zi nu mai vin, bă, la voi, lăsați-mă, bă, aplaudați-mă, bă, și voi, bă. Bă, da, auziți, Am revenit, ați văzut 2 filmulețe pe care Nicu... Ce microfon, mă? Nicu, lasă microfonul, lasă-l așa. Ok, hai să o luăm. Am revenit, ați văzut 2 filmulețe pe care Nicu ni le-a pregătit în noaptea de dinainte acestei emisiuni. Mai avem încă unul pe final. Sunt subiecte ale lui Nicu. Sunt subiectele lui pe care el a vrut să le parodieze într-un mod sau într-altul. Am vorbit despre mari duhovnici în viață în România. Vreau să mai vorbim un pic despre teologie. Te rog. Deci, pe mine cel mai... Da. Stai. Mai cade și microfonul. Asta este. Mai cade și microfonul, n-are nimic. Zi. Despre Acatistul Îngerului Păzitor. Te rog. Deci e un acatist foarte bun. Dacă îl citești în fiecare zi. Ia uite-te în cameră și spune-le oamenilor. Aia e camera ta. Pentru o care spirituală să simte. Deci cine îl citește 40 de zile, în 40 de zile deja să simte. Eu n-am fost spovedit niciodată și după ce l-am citit am început să merg la biserică, să mă spovedesc. Deci te-ai spovedit până la urmă? Da. Ți-ai spus, ai avut multe păcate la prima spovedanie? Am avut multe. Nu o să te întreb ce ți-a zis preot, pentru că nu e normal să te întreb. Dar cum te-ai simțit după? Când m-am dus, am avut o rușine în mine. N-am mai avut Când ai plecat? Nu, când m-am dus să mă spovedesc. Și când ai ieșit de acolo? Am ieșit ușurat. Și ai mai încercat după aceea să mai faci lucruri de genul ăsta? Asta e un lucru bun. Nicu, zi. Ăla e cel mai bun acatist. Deci, care? Acatistul Îngerului Păzitor. Deci pentru care el tot timpul e lângă noi și... Ce se întâmplă cu sufletul după moarte? Depinde de fapte. Păi, din punctul tău poate să meargă în rai, poate să meargă în iad. Există un rai și un iad? Există un rai și un iad. Există și dovada în Biblie în care zice cu bogatul nemilostiv și cu Lazar în care bogatul nemilostiv ardea în foc. Ce spune Nicu de la Frumușenii? Ce-mi spui tu? Cum arată iadul și raiul? Este acele imagini pe care le cunoaștem noi clasice cu foc, pucioasă sau cu o grădină frumoasă, cu iarbă, cu... N-am fost niciodată acolo. Bun, dar tu cam ce crezi că ar fi? Deci iadul, după cum zicea părintele Cleopa de la Sihăstria, zice că focul de aici umplă pe lângă focul iadului. Și raiul? Raiul e frumos. În momentul de față, tu unde te situezi? Pe pământ. Bine. Cam unde crezi că ți-ar fi sufletul în momentul ăsta, dacă ar fi, în momentul în care vorbim? După fapte în iad. În iad. Și ai timp până când va veni obștescul sfârșit, că asta e, toți suntem datori cu o moarte. Vegheați că nu știți ceasul. Băi, bun, lasă veghem. Crezi că poți să recuperezi problema? Da, poate. Tâlharul s-a mântuit în ultima clipă. Da. Nicolae, ce îmi spui despre vrăjitorie? Deci nu recomand la nimeni să meargă. Deci vraja e ca bumerangul. Adică? Ai atacat și ți se întoarce înapoi. Mai devreme sau mai târziu. Detaliază, că eu nu înțeleg. Acum, sincer, nu știu ce vrei să zici cu chestia asta. Vraja e îngăduită ca omul ca să se dea îngăduită vraja ca să se îndrepte omul. În vrajă să se apropie de biserică și de Dumnezeu. În unele cazuri. Și dacă nu vrea, la multe sfârșesc în sinucidere. Cine face vrăjitorie? Cine se ocupă de așa ceva? Diavolul, cum zice în Acatistul. Nu pe pământ, lasă diavolul. Vrăjitorii, diavolul totdeauna și-au avut oamenii lui. Deci oamenii ăștia au putere, ca și un preot. Au putere exact ca și un preot. Da, o au putere nemăsurată sau până la o anumită limită? Zmărginită puterea lor. Deci până la un anumit punct. Dacă zicea Părintele Gheorghe de la Mănăstirea Rădăuț că în Africa un preot catolic făcuse rugăciunile lui și era și un vraci care făcea în același timp cu el și eu zis ca să mute ori tu, ori eu să ne mutăm, să nu facem în același timp și vrăjitorul nu a vrut. Deci în același timp ce preotul lucrează și ei. E lupta asta acerbă între bine și rău. Omul de ce are încredere mai mult într-o vrăjitoare decât în Dumnezeu? Din cauza lipsei de credință, părerea mea. Pentru că n-au primit nicio educație creștinească. Dacă primeau, nu... Da, apropo, tu vorbești despre credință în Dumnezeu. Dar dacă vorbim despre credință ca și un cuvânt anume, trebuie să ne gândim că omul crede în ceva. Că dacă merge la vrăjitoare, crede în vrăjitoare, nu?
Crede, dar eu cunosc oameni care în timp ce cred în Dumnezeu, crede și în yoga, și în reîncarnare, și în horoscop, și în... Bun, și astea sunt vrăjitorii. Dar nici de la Dumnezeu. Păi nu știu, eu te întreb, eu întreb părerea ta. În spune, cred într-unul Dumnezeu, nu zice cred în yoga, cred într-una sfântă yoga sau cred într-una sfântă reîncarnare. Nu zice. Știu oameni care au avut de suferit de pe urma vrăjitorilor în sensul că nu i s-a făcut lui. A vrut să facă el rău și a suferit. Da, sunt și fel de cazuri. Tu cunoști cazuri de genul ăsta? Eu cunosc cazuri ce s-au întors. Deci au făcut pe altul și s-au întors pe ei. Și cele mai multe cazuri de îndrăcire sunt din cauza asta. Și observăm foarte mult la țigani cazuri de îndrăcire la copii. Din cauza că părinții, bunicii care au făcut vrăji. Da. Bun, dar atunci tu cum apreciezi? Și cele mai multe cazuri de vrăjitorie le întâlnim la ortodoxi. Tu cum apreciezi atunci, acum vorbind și fiind eu, să zicem, avocatul diavolului, situația de față, că vorbim de la una alta, ceea ce ai făcut tu, ții minte, din prima emisiune, emisiunea anterioară, ce este asta? Nici asta nu e corect, dar asta e. Scopul toți greșim, a căzut David, a căzut... Da. Bun, vreau să strâng de la una la alta pentru că timp foarte căzut mult. Petru. Timp mult nu mai avem și vreau să vorbim despre două subiecte măcar pe cele ce am pregătit. În urmă cu ceva vreme, aproape o lună, nu mai știu exact, primeam pe pagina mea de Facebook de la Nicu o invitație, cum de altfel au primit, cred că toți prietenii lui de pe Facebook, la un eveniment care urma să se desfășoare la Frumușeni. Într-o primă fază erai un pic surprins, credeai că e o glumă de-a lui Nicu, că Nicu de felul lui glumeț de felul lui. Așa. Dar n-a fost cazul, respectiv un spectacol de Halloween la Frumușeni. Ziua Dovleacului. Așa. Spune-mă, Nicule, vorbește, ai libertate. Da, a fost un spectacol organizat de doamna Florica Bac, unde am participat și eu. Ai participat și tu cu ce? Tu erai Dovleacu? Ce erai? Nu eram Dovleacu, dar aveam și eu Dovleacu. Îl aveai la purtător. Aveam și eu Dovleacu la purtător și a fost cu parade de costume. Așa. Detaliază că n-am fost, nu știu. S-a premiat cu premii, cu costume, a fost super fain. Mi-e teamă să te întreb în ce ai fost tu îmbrăcat. Eu n-am fost îmbrăcat nimic, că eu am filmat. Eram gol ca Adam după ce l-a alungase din Doamne. Nu erai gol, îl avea, după ce l-a alungat, avea frunza. Avea frunza. Deci înainte nu a fost nud. Mânca Eva ceva și zicea Adam, Eva, lasă, nu-i salată, asta e lenjeria mea. Bun, lasă, iar ne întoarcem la creștinism. Zi-mi despre spectacol, ce ți-a plăcut, ce a fost, cum a fost? Mi-a plăcut, a fost Titanicul de la Frumușeni la Torogot. A fost un spectacol super, după părerea mea. Bun, un fel de gen ca și carnavalul de la Rio. Auzi, dar cine a participat? Cine erau competitorii? Nu, erau copii de la școală. Copii? Copii de la școală. Oameni în jur au văzut, au fost oameni care au vizionat spectacolul. Au fost și oameni care Și cum a ieșit până la urmă? De o notă. A ieșit super fain, eu zic că a ieșit super fain. Dar nu e ceva special ce s-a făcut la noi. Tu știi că toți așteptăm să vedem un eveniment, să zicem așa, lucrat de Nicu de la Frumușeni, la Frumușeni? Da, am și imaginile de la acel spectacol de Halloween. Nimic, n-ai înțeles. Un eveniment produs de tine, făcut de tine, gândit de tine, la Frumușeni, acolo ceva, un concurs de Miss. Miss Țăranca. Nu, Miss Frumușeni. Nici chiar așa. Ce, nu sunt fete frumoase în Frumușeni? Sunt fete frumoase în Frumușeni. Nemăritate? Și. Bun, vorbim, ziceți, frumoase și ale măritate și ale nemăritate. Și de-aia e Frumușeni, că vine de la cuvântul frumos. Fă-mi un top foarte rapid și îți explic acum. În topul localităților arădene, pe unde ai situat Frumușeniu? Acum tu ai umblat destul de mult. Pe unde ai situat Frumușeniu ca și fete frumoase? Păi, fete frumoase sunt peste tot, nu? Dar Frumușeniu, să zicem, dacă ai fi să faci un top, acolo, unde ar fi Frumușeniu? Unde s-ar situa? Pe locul întâi, părerea mea. Că adică acolo sunt cele mai frumoase fete. Fiecare trage focul la oala lui, nu? Am înțeles. Deci tu tinzi să-ți faci nu un eveniment de genul ăsta, o să-ți faci o agenție matrimonială în care tu o să faci cu fetele de la Frumușeniu. Nici chiar așa. De ce nu? Am zis agenție matrimonială, la ce te gândești? Să-și caute singure, nu mă duc eu să... Păi nu. Tu, celor care își doresc o fată frumoasă din Frumușeni, vin la Nicu, nu vă supărați, domnul, știți, eu sunt un băiat sensibil, cu minte, am bani, dar n-am femei. Ce-mi recomandați? Eu nu-s pește. Păi nu pește, mă, agenție matrimonială, genial, auzi, pește. Eu sunt comicul pește. Ești comicul pește, bun.
A doua chestie, iarăși am văzut, lucrez acum la o noutate, la o nebunie, să zicem, din ghilimele, în ghilimele de rigoare, un album de colinde. Un album de colinde. Spune-ne despre ce e vorba. Mi-ai aruncat un album de colinde. Da, eu sunt Ștefan Rușcă, știți, am făcut un album de colinde. Nu, spune, hai. Că... Da, e un album de colinde creștine. Nu am cu Moș Crăciun, mi se pare o prostie păgânească, Moș Crăciun. Bun, lasă, nu ce ți se pare ție treaba ta. Tu ne spune despre albumul de colinde. Deci eu credeam în Moș Crăciun. Toți am crezut în Moș Crăciun și credem și acum pentru copiii care ne văd există Moș Crăciun. Îi mințim. Nu îi mințim, există Moș Crăciun. Taci că te dau afară de emisiune. Există Moș Crăciun, taci din gură și nu există Moș Crăciun. E viziunea ta, nu-l ascultați. E păgân, dați-i pace. Hai zi despre album. Hai. Adi e sfânt, ascultați. Întotdeauna, hai zi despre album. Da, e un album de colinde, 10, mai am de lucrat un pic la ele. Normal. 10 piese. Așa. Și urmează să le termin și să le dau. Bun, cum ți-a venit ideea sau de ce? Tu care ești un mare poet altfel, ești un fel de Eminescu al frumușeniului, nu? Da, nici chiar așa. Nu, ești un fel de Goga, continuă. Da, așa îmi zicea mie, chiar Goga îmi zicea. Goga. Așa era porecla mea. Bine că nu ți-au spus Bacovia. Hai zi-mi, cum ți-a venit ideea sau cum? Nu, aia și anul trecut am vrut și prea târziu. Și am zis că le continui anul ăsta. Cine face muzica? Muzica colindelor, că dar nu să fie numai versuri. O să văd după ce le termin. Și când ai de gând să le termin? Că mai e o lună. Păi le termin, sper să... Deci început, suntem în postul Sper Crăciunului. Până joi să le termin. Și le dai drumul, nu? Și le dau drumul. Da, e un lucru bun, e un lucru deosebit. Nicu, tu care ești un iubitor al televiziunii, îți place să ies, așa, cum ai vedea, din punctul tău de vedere, un program de divertisment pentru sărbători? Dar un program, cum să spun eu, normal, nu ceva care să implice, să zic eu, finanțări exorbitante. Bine, nu putem să facem cu ficțiune ca la Hollywood. Așa. Pe cum vezi tu, așa, cu un buget normal? Deci un serial de să facem și pentru Crăciun și pentru Revelion. Normal. Un program artistic, dar nu cu sitcom-uri și cu din astea care tu ești, de exemplu, acum în fața noastră, ești un prezentator de emisiuni. Și acum tu trebuie să le spui telespectatorilor ce le-ai pregătit. Sunt prezentator, invitatul meu de astăzi, Adi Creța. Mulțumesc. Continuă și spune. Te dau afară din emisiune. Mulțumesc. Dăm afară că ies acum imediat. Spune-ne, ieșim amândoi oricum. Deci cum vezi tu, cum trebuie să arate un program de sărbători? Deci un program, ceva... Ora 7, deschiderea programului. Deschiderea programului, ora 7 și un minut închiderea. Bun, ne-am dat de la zi, continuă, hai. Da, ceva în genul filmulețelor ce le făceam cu Teodora Varga. Așa, adică? Alea prinde mai bine ca și sitcomurile. Așa. Sitcomurile, toată lumea... Să pricepe, nu? Toată lumea să pricepe la sitcom. Bun, și ce ai vrea să intre în ele? Doar sitcom, adică doar în filmulețele astea, o zi întreagă nu poți să dai numai așa ceva, că omul la un moment dat schimbă programul. Nu o zi întreagă, dar facem... Un striptease, un ceva? Nu striptease. Cum am și văzut, nu? Cămăși la greu. Așa. Și lucrez la aici ceva... Deci ai în minte un proiect. Am în minte. Clocește aici. Clocește de nu poți duce. Clocește. Mai scriem poezii? Mai scriem poezii? Mai scriem și poezii. Când ne mai vin ideile. Deci acum ești acum tu umbli pe la cenaclu să-ți mai vină să mai ai câte o mostră de inspirație. Îți place la cenaclu așa? Dar nu cenaclu, sala de lectură. Ce ai învățat de la sala asta de lectură? Că prima dată când ai fost... Vin oameni inteligenți. Eu mi un suc. Păi și acum am băut un suc. Da, bun, și ce vezi de acolo? Ce-ți place? Îmi place că se recită poezii, se discută, stăm la divan. Și tu nu ești să mai spui și tu o poezie? Nu, pe mine nu mă lasă, eu am interdicție. Păi de tastatură, vreau să dau un pumn în aia, nu mă las, că știe că eu... Tu când te apuci, nu te mai oprești. Eu când mă apuc, cum zice Văru Sândel, când gustăm, noi nu ne jucăm. Corect. Nicu, mulțumesc pentru faptul că ai fost și azi alături de noi. Îți mulțumim pentru faptul că ai făcut acel efort azi noapte încât să ne pregătești aceste filmulețe și sper să ne întâlnim și data viitoare să mai vorbim de una. Ok, deci pentru proiectul ce aș vrea să-l facem de sărbători, am două fete talentate care aș vrea să... Mihaela Neghiu așa, și Teodora Varga. Evident.
Zi. Și de rest o să ocupe Mihaela Neghiu, că ea e instructoare de teatru. Până una alta acest cozonac nu am să ți-l dau, pentru că voi mai avea invitați și te voi mai avea și pe tine, dar în schimb îți dau acest plic de zahăr, pentru că nu se știe niciodată când ai nevoie de energie pe bicicletă, a nu-ți uita că noi încă suntem cicliști. Ăsta nu are nicio calorie în el. Nu contează, e foarte bun pentru energie. Mulțumesc pentru atenție. S-a distrus fabrica de zahăr și atât a mai rămas din fabrica de zahăr din Arad, stimați spectatori. Asta crezi tu. Și ruinele. Vă aștept și data viitoare. Până atunci vă las cu încă o bucățică de monstră de muncă de-a lui Nicu de la Frumușeni. Numai bine, multă sănătate. La revedere! To see me move through the night. Ain't gonna fire, shoot me right. I'm gonna like the way you fight. Now you found a secret code I use to wash away my lonely blues. So I can't deny or lie, 'cause you're the only one to make me fly. Sax bomb, you're a sax bomb. You can't give it to me when I need to be turned on. Sax bomb, you're my sax bomb, and baby you can turn me on. Yeah. Now don't get me wrong, ain't gonna do you no harm. This bomb's for loving, you can shoot it far. I'm your main target, come and help me ignite. Love struck and holding me tight. Now make me explode, although you know the route to go to sex me slow. And yes, I must react to claims of those who say that you are not all that. Sex bomb, you're my sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Sax bomb, you're my sax bomb, and baby you can turn me on. Sax bomb, you're my sax bomb, and you can give it to me when I need to come along. Sax bomb, you're my sax bomb, and baby you can turn me on. You can give me more and more, counting up the score. You can turn me upside down and inside out. You can make me feel the real deal, and I can give it to you anytime you come your mind. Sax bomb. Turn me on.